Bine ne-am regăsit, dragi prieteni! Astăzi discutăm despre cum reacționează Statele Unite la transferul de rachete iraniene în Rusia, o escaladare bruscă a războiului din Ucraina, spun americanii. Institutul pentru Studiul Războiului a și stabilit cum ar putea Rusia să plătească Iranul pentru aceste rachete și discutăm despre contraatacul ucrainean în direcția Pokrovsk. Statele Unite ale Americii au declarat că orice transfer de rachete balistice din Iran către Rusia ar însemna o escaladare bruscă a războiului din Ucraina. Purtătorul de cuvânt al Consiliului Național de Securitate al Casei Albe, Sean Savet, a declarat: am avertizat despre un parteneriat de securitate din ce în ce mai strâns dintre Rusia și Iran, încă de la începutul invaziei pe scară largă a Ucrainei de către Rusia și suntem alarmați de aceste rapoarte. Orice transfer de rachete balistice iraniene în Rusia ar însemna o escaladare bruscă a sprijinului Iranului pentru războiul agresiv al Rusiei împotriva Ucrainei. Un alt oficial american a declarat pentru Reuters că monitorizează îndeaproape potențialul transfer de rachete iraniene către Rusia. Transferul vine după ce Statele Unite și partenerii, inclusiv din Europa, au avertizat că o astfel de mișcare a Iranului ar putea avea consecințe. Țările occidentale au urmărit cu îngrijorare strângerea legăturilor dintre Iran și Rusia în ultimele luni. Institutul pentru Studiul Războiului a stabilit cum ar putea Rusia să plătească Iranul pentru rachete. Analiștii de la institut au considerat că transferul de rachete balistice iraniene face parte dintr-un parteneriat strategic dintre Iran și Rusia. Iranul are nevoie din partea Rusiei de o infuzie de bani în economia țării, de avioane de luptă rusești Su-35 și de ajutor în modernizarea capacităților sale cibernetice și a programelor de rachete și spațiale. Analiștii institutului au raportat în mod repetat cum Moscova și Teheranul și-au extins cooperarea economică, mediatică, militară și politică de când forțele ruse au lansat invazia la scară largă asupra Ucrainei din februarie 2022. Iranul caută beneficii economice și militare din parteneriatul său cu Rusia și a căutat bani pentru economia sa întârziată în schimbul vânzărilor de arme către Kremlin, a raportat Institutul pentru Studiul Războiului încă din septembrie 2023. Iranul a încercat de asemenea să achiziționeze avioane de luptă rusești Su-35, iar oficialii iranieni au presat Rusia să furnizeze aceste avioane în timpul unei întâlniri cu secretarul Consiliului de Securitate al Rusiei, Sergei Shoigu, la Teheran în august 2024. Liderii iranieni au făcut apel separat la Rusia pentru sprijin în modernizarea capacităților lor cibernetice și a programelor spațiale și de rachete, ca parte a cooperării militare extinse. Statele Unite și țările europene au pregătit deja un pachet de sancțiuni împotriva Iranului dacă aceste lucruri se vor întâmpla. Ziua 927 a războiului din Ucraina. Potrivit statului major al forțelor armate ale Ucrainei, în dimineața zilei de 7 septembrie 2024, pierderile totale în luptă ale Rusiei de la începutul invaziei neprovocate asupra Ucrainei din 24 februarie 2022 se ridică la 623.990 de militari. În ultimele 24 de ore, Rusia a înregistrat pierderi semnificative pe frontul din Ucraina, între care 1270 de militari, un tank și 0 blindate. Singurele pierderi ridicate pe lângă pierderile de militari sunt 29 de piese de artilerie. Oare s-au terminat blindatele rusești și armata le cheltuiește mai chibzuit decât până acum? Sau este vorba despre o greșeală ucraineană de transmitere a informațiilor? Pentru că văd că numărul de persoane nimicite a rămas același, destul de ridicat. Dacă până în acest moment ai găsit informații utile în material, contribuie cu un like și cu o distribuire a acestui videoclip pentru a ajunge la cât mai multă lume. Armata ucraineană contraatacă în direcția Pokrovsk.
AFU avea în rezervă 4 sau 5 brigăzi care luptă acum în direcția Pokrovsk și desfășoară mici contraatacuri care încetinesc și resping rușii. Acum preluarea Pokrovskului de către ruși, care părea cândva un lucru inevitabil, pare mai puțin probabil, scrie Forbes. Publicația scrie că armata a doua combinată rusă, zeci de regimente și brigăzi, depășește de aproximativ 4 ori forțele ucrainene din jurul Pokrovsk, care fac parte din grupul operațional strategic Tavria. Potrivit articolului, ucrainenii s-au retras de-a lungul axei Pokrovsk cel puțin de la jumătatea lunii februarie, când rușii au spart apărarea orașului, fortăreața Avdiivka, la capătul de est al axei. Potrivit publicației americane, ucrainenii țineau în rezervă 4 sau 5 brigăzi, fiecare având până la 2000 de soldați și sute de echipamente. O să mai adaug doar că Forbes notează că nu trebuie așteptate schimbări drastice imediate în jurul orașului Pokrovsk. În prezent, întăririle ucrainene, cel puțin brigada Karadag a Gărzii Naționale și brigada 12 Azov, cât și brigada 93 mecanizată a forțelor armate ale Ucrainei, efectuează mici contraatacuri, al căror efect principal este de a încetini sau respinge rușii. Și vedeți mai jos, în continuare, articolul scris de către cei de la Forbes. În ceea ce urmează, vă prezint un slide cu evoluția de ieri a celor mai importante fronturi din Ucraina și cu principalele știri din presa ucraineană. Hărțile sunt creația Institutului pentru Studiul Războiului. Pentru mai multe informații, accesați linkurile din comentarii.
mulțumesc pentru vizionare. Dacă vrei să susții acest canal, abonează-te la Animatura. Apreciez mult asta.